bine zi de zi cu bun simț și un mir. Și atâta v-am florit ca și un trandafir. Cine nu te înțelege se poate alege cu spin. Cine știe să aprecieze o va respecta privintul. Ce-ți rămâne e să semene anotimp de anotimp. E echilibrat și stai focusat. Pune pasiunea, ascultă-ți inima, nu te limita. Ai o misiune, ritmul minimal, dar tu ești vital. Că ai viziune, stilul natural, dacă se simte că vine din suflet. Antrenament, restraj, tare, determinare, redare, dide și cale. Mesaje pure și clare, împărțite din alergare. Mișcare, formele sale, fenomenale, modul cum omul creează o stare, ce formează omul care repare erori fatale și vrea numai vindecare. Nu tipare banale, canale, paravane, parale, ficar de cititorul și autorul frățioare. Libru bate prin iubirea, ritm bate în inim ziua. Arătă ce asta mai prin bine decât să mor zilnic. Doar trebuie cu amintirea că ai ajuns să fii sclipirea ce prinde în alții omenia, să fii mulțumit.